Auzi, Cosmină, dar tu te-ai uitat pe Facebook-ul meu? La ultima poză? E ți-a cămașă ca așa mie? Nu, Ilenuca, un simplu caz. Și îți povesteam că n-am mers la el prima seară, deci prima seară, la prima întâlnire. Cosmină, un caz. Tu de unde ți-ai luat-o? Din magazinul lui Iulia, de lângă biserică. Și eu am luat-o de acolo. Ea ți-o zis că mi-a luat și eu. Nu, Ilenuca, putem depăși discursul acesta. Tu când ai mers să-ți o iei? Ieri. Eu alaltă ieri. Păi na. Oricum îți spuneam, deci prima noastră întâlnire cu acest băiat cu care mă văd acum. Ospătar, îmi aduci un pai. Că am auzit că dacă bei cu paiul te îmbezi mai repede. Tu cât ai dat pe ea? 100 de lei. Era la reducere. Păi cum? Eu am dat 200. Oare unde locuiește Iulia? Aia de la magazin, tu știi? Ospătar, Paiu, nu fiți șmecheri, că voi vreți ca să dau banii pe 2-3 pahare. Adu-mi Paiu, bine? Ilenuca, dar așa din nașpa ai luat faptul că avem cămașa la fel? Nu, gata, mi-a trecut. Mă duc până la baie. Ospătar, Scuzați, spuneți-mi cu ce vă pot ajuta? auzi, dă-mi un sac negru sau gri. Un sac? Îmi pare rău, dar nu vă pot da. N-am așa ceva, nu. Auzi, îmi dai un sac, bine? În paiul ce mi l-ai adus era înăuntru o bondă hâdă și neagră. Ce greață mi-a fost. Îmi dai un sac, bine? Am făcut și poză. De data asta o să vezi, în viață poți să mai și pierzi. De mii de ori noi ne-am certat, dar tu mereu ai câștigat. Și mă rugai mai stai și întotdeauna câștigai. Dar de mă doare sufletul, cea care pierde azi ești tu.